Mulțumesc, Părinte! Sfințile voastre, doamnelor, domnilor, e o mare bucurie pentru mine să reprezint aici editura Vremea și să mulțumesc în primul rând Domnului, în al doilea rând împrejurărilor fericite care au făcut ca prin intercesiunea Marilenei Rotaru cartea aceasta să ajungă în colecția, să fie publicată în colecția Fapte, Idei, Documente a editurii Vremea. Așa cum punând într-un vas de cristal o orhidee, reușești să mărești prețul fiecăruia dintre cele două lucruri, tot astfel, apariția acestei cărți în colecția Fapte, Idei, Documente a editurii Vremea, una dintre, aș spune chiar cea mai veche colecție de acest profil de după Revoluție, dă încă o picătură de strălucire în plus atât colecției, cât și cărții. Publicarea acestei cărți ne-a prilejuit trăirea unuia dintre momentele care merită să fie trăite ca editor. Ca editor ai contact cu multe texte, cu multe cărți, cu multe idei, cu multe gânduri. Nu toate sunt de același preț. Cartea Părintelui Mehedințu a fost pentru noi prilej de reflecție, prilej de bucurie și prilej de convingere. De ce spun asta? Cartea Părintelui Mehedințu este o pledoarie pentru conștientizarea rolului pe care îl are în viața noastră și în creație, dumnezeirea. În zilele noastre, puțină lume se gândește la acest rol, puțină lume conștientizează necesitatea credinței, puțină lume are timpul și latitudinea să acorde șansă acestor gânduri. Această carte este ceea ce așteaptă un credincios educat de la oamenii bisericii. Este un edificiu care are o temelie foarte solidă, care este credința, dar liantul necesar care să lege această temelie de restul edificiului este cultura. În această carte găsim imensă credință și o mare cultură. Aliate, acestea dau o lucrare care, în termeni simpli, foarte bine gândiți, foarte expresivi, exprimă exact esența gândului pe care îl trădează titlul. Iisus Hristos în creație și în viața noastră. Este un lucru esențial pentru om și un lucru pe care puțin, v-am spus dintre noi, îl conștientizează. O asemenea carte n-ar fi fost posibil să fie scrisă fără o zestre de cultură remarcabilă. Această zestre de cultură remarcabilă pe care o trădează textul acestei cărți este filtrată prin inteligența și prin credința unui om de calitate. De aceea, această carte sunt sigură că va convinge pe foarte mulți dintre cei care o vor lua mână și vor acorda atenție textului. Mulțumim mult, Părinte, pentru că în sfârșit am avut șansa ca această carte să fie tipărită la noi. Mulțumim, Marilena, că te-ai gândit la noi. Mai mult nu merită să spun, pentru că această carte este o încântare să fie citită de la prima la ultima pagină. Așa că n-aș vrea, Părintele a sintetizat ideile principale ale textului, mai mult nu trebuie să vă spun, pentru că este o carte care, încă o dată, merită să fie citită cuvânt cu cuvânt de la prima la ultima pagină. Ea îmbogățește nu numai sufletul, pentru că asta este rolul unei cărți bisericești, dar îmbogățește cultura, îmbogățește o viziune, o lărgește viziunea asupra lumii a oricărui om care citește această carte cu atenție. Vă mulțumesc dumneavoastră care
ați luat din timpul dumneavoastră și ați venit aici să asistați la lansarea acestei cărți, care, după părerea mea, ar merita o receptare foarte largă și pentru asta ar trebui ca ea să fie prezentată, să fie prezentă în mâna oamenilor bisericii care să o recomande și să dea credincioșilor un instrument foarte necesar și foarte folositor pentru înțelegerea credinței așa cum trebuie să fie în zilele noastre. Vă mulțumesc!